Bună dimineața tuturor și bine ați venit pe insula noastră de lectură. Mă bucur să fim împreună ca de obicei în fiecare luni dimineața. Codruț este alături de mine ca de obicei și alături de mine este astăzi și Eva, o fetiță care este în clasa 3-a în Craiova, județul Dolj, și pe care aș vrea să o salut împreună cu colegii ei. I-am văzut și pe ei în imagine. Bună dimineața, Eva! Bună dimineața, copii! Mă bucur să fim împreună astăzi și să facem pușculița cu povești. Înainte de a citi cartea de astăzi, vreau să vă întreb dacă voi știți de unde vine numele lui Codruț. Ce înseamnă cuvântul codru? Exact, înseamnă o pădure mare, o pădure cu mulți arbori bătrâni, o pădure mare, o pădure cu arbori bătrâni și astăzi vom vorbi tot despre o pădure pe care un băiețel ca voi încearcă să o salveze și o să vedem dacă reușește. Pe băiețelul acesta îl cheamă Silvestru pentru că și numele lui vine tot de la pădure. În latină, silva înseamnă tot pădure. Dar înainte de a citi cartea de astăzi, aș vrea să vă arăt câteva dintre jurnalele de lectură de săptămâna trecută, când am citit o carte jucăușă. Era cu un cocotier, un alt fel de arbore, dar era de fapt despre litere. Toate literele și mari și mici, sau de fapt toate literele mici s-au urcat într-un cocotier. Cartea se numește Țac, Pac, Bum Bum. Cei care ați participat vă amintiți. Și am văzut că unii dintre voi ați ales pentru activitatea post-lectură să faceți chiar și un afiș cu coperta. Alții ați făcut bănuții pentru pușculița cu povești. Și aici e momentul acela foarte amuzant și spectaculos în același timp în care literele mici cad din cocotier și literele mari vin să îngrijească și să-i aline. Și aici, uite, am văzut foarte multe jurnale cu litere mari, cu litere mici, unii chiar v-ați jucat cu literele. Mă bucur foarte mult că această carte a prilejuit un context de învățare în care să explorați literele alfabetului limbii române. Am văzut că unii ați introdus în jurnale și ă și â și ș și ț, care sunt litere specifice limbii noastre. Și acum am ajuns la cartea de astăzi, pe care o să o citim împreună și de fapt o să o citească Eva. Eva, ești pregătită? Poate îndreptați camera să o vedem și pe Eva, te vedem, ești acolo, gata, acum am văzut că ești în banca din mijloc, nu? De ce? Ok, ok, bine. Cartea pe care o citim astăzi este o carte foarte interesantă. Textul este scris de Carmen Tiderle, ilustrațiile sunt realizate de Sorina Vazelina. Carmen, aici am ales o imagine cu Carmen din grădina ei, din orangeria ei și unde are și o parte dintre cărți. Ea este o poetă și scrie multe poezii pentru copii, dar este și o persoană foarte, foarte veselă și mie mi-a plăcut foarte mult să lucrez cu ea la această carte. Și ce ne-am dorit când am făcut această carte este ca voi copiii să înțelegeți că noi oamenii suntem o parte a naturii, că orice obiect pe care îl folosim este un dar de la natură, adică mesele noastre, scaunele noastre, mâncarea pe care o mâncăm în fiecare zi, aerul pe care îl respirăm sunt de fapt daruri ale naturii și sper ca prin această carte să vă inspirăm să aveți și mai multă grijă de plantele și animalele din jurul vostru. Așa că am pregătit cartea. O să mut imediat Eva. Eva, ești pregătită? Silvestru erou în tricou, de Carmen Tidere. Ok.
Un moment să ajung și eu aici. Bun. Vedeți că pe copertă am introdus frunze și fructe ale arborilor din țara noastră. Probabil că recunoașteți stejarul, castanul, castanii sunt foarte răspândiți, molidul, salcia. De fapt, cam toți arborii pe care i-am pus noi aici sunt răspândiți și un mod de a avea grijă de natură este și să o cunoaștem, așa că vă invit ca o activitate post-lectură să căutați în jurul vostru toți acești arbori. Hai, Eva! E verde, dar nu e extraterestru, are puteri, dar nu e supererou. E un băiețel pe nume Silvestru, ca mine, ca tine, în short și tricou. Mai are și o bicicletă și un walkie-talkie cu antenă. Oh, da, și nelipsita lui beretă. Hihi, arăți ca o achenă. Ce face Silvestru? Se plimbă și admiră, se întrece cu pâlși prin poieni, se bălăcește și respiră, se zgâiește la fluturi și la licheni. Dar de la o vreme, ce faia iurea, miroase ciudat, e un zgomot bizar. Vrum, vrum, vrum. Psst, psst. Silvestru, săpăturea! Și sunt îngrozită, a venit iar. Vrum, vrum. Cine? Rău fierăstrău vine și-mi taie copac după copac și zmeu de șeu aruncă iar gunoaie. Bleh, mi-e rău de la stomac. Sticletele e blocat într-o sticlă și un păstră v-a înghițit un pet. Silvestru, urcă-te și tu pe biclă și cheamă de urgență un vet. Silvestru, recepție, e o tonă de gunoi într-o groapă. Iar dacă se scurge în pânza freatică, în curând nu o să mai putem bea nici apă. Aici ursul, Silvestru, mă auzi? Mor și nu spun că sur și așa fac, dar azi au tăiat iar stejari, fari și duzi. Îți jur că în jur nu mai e un copac. Nu spuneați voi despre mine că sunt rău? Au, aici un lup. Mrrr, ce i-aș face eu lui fierăstrău? Doar un semn dacă îmi dați. Mă ocup. Cum? N-am înțeles. Repetă. Say again. Alunecare de teren? Când nu mai sunt arbori, terenul alunecă. E, acum chiar am băgat-o pe mânecă. Zmeu deși a adus alți saci. Silvestru, grămada e cât un munte. Și rău a tăiat iar copaci. Să fugim, să fugim. Dar unde? Ce face Silvestru? Ascultă pădurea și spune clar și răspicat. Pădurea se simte super aiurea. Chiar trebuie să acționăm imediat. Sunt sigur că de noi depinde. Da, bine că sunt eu naiv. Dar dacă am face curat, am semănat niște ghinde. Și prietenii au răspuns afirmativ. Dar copiii au strigat copidat! Tare și clar prin walkie-talkie și-au venit într-un suflet să facă curat. Mulți de tot. Câți vezi cu ochii? Apoi au plantat carpeni, arțari, ulmi, mesteceni și mulți stejari. Și chiar nu le-a fost deloc greu. Iar rău fierăstrău și zmeu de șeu, pentru ei a fost gata!
plover. Datorită lui Silvestru, erou în tricou, și vouă, ceilalți eroi în tricou sau plover, și pădurea și-a revenit în sfârșit. De atunci, ciocârlia, când scoate un til, aduce vorba și despre Green Deal. Mulțumesc mult de tot, Eva. Am o întrebare pentru tine acum înainte să terminăm atelierul. Ce ți s-a părut ție cel mai interesant în această carte? Păi, mie mi s-a părut totul, a fost foarte interesant. Totul a avut sens în felul lui. Da, dacă ar fi să alegi să faci un jurnal de lectură, dacă ar fi să alegi secvența ta preferată, care ar fi? Păi, aș alege secvența când copiii s-au adunat toți să se adune, să reconstruiască pădurea. Mulțumesc mult! Cred că te-au inspirat și colegii tăi care sunt alături de tine azi și cărora le mulțumesc și doamnei învățătoare. Aș vrea să discutăm un pic acum, copii, despre ce este Green Deal acesta. Cei care știți engleză, probabil că ați recunoscut cel puțin cuvântul green. Green Deal este tradus în limba română ca Pactul Verde European. Este un fel de înțelegere, de pact pe care au făcut-o oamenii din Europa de a transforma în Europa, de a transforma continentul nostru în primul continent neutru din punct de vedere climatic. Și pentru voi copii, cel mai mult cred că are sens partea aceasta cu animalele și plantele, să aveți grijă de ele, și partea aceasta cu reciclarea. Vedeți că și rău fie răstrău a devenit seră până la urmă, iar zmeu deșeu a devenit cel mai mare reciclator, așa că dacă atunci când mergeți în zonele acelea de reciclare, vă întâlniți cumva cu zmeu deșeu, să-l încurajați să rămână de partea bună, să continue să recicleze și să nu mai arunce gunoaie prin natură sau pe străzi, pe unde nimerește. El se cheamă zmeu deșeu pentru că, probabil că v-ați dat seama și din text, deșeu înseamnă tot așa gunoaie, resturi pe care le aruncăm. Și pentru a rima, Carmen Tider i-a găsit acest nume, zmeu deșeu. Acum, ca de obicei, vă invit să lucrați și să adăugați la pușculița cu povești un bon nou în care să ilustrați secvența voastră preferată. Iar pentru cei care vreți să faceți mai multe activități, am pregătit aici în prezentare, pe care o să o primiți toți care ați urmărit azi, am pregătit și cartea în format digital și dacă vreți să o ascultați și pe Carmen Tiderle, cum citește această carte, și mai ales avem un ghid pedagogic cu activități de dezvoltare a literației, a abilităților de comunicare și a scris-cititului. Și de asemenea cu foarte multe activități de ecologie pentru care vreți să explorați mai mult această temă. Și ca de obicei, la final, vă invit și luna viitoare, când vom citi o altă carte foarte frumoasă, de data aceasta despre sentimente și ce fac ele când nu le vede nimeni. Eva, pentru că ai fost invitata noastră și în semn de recunoaștere pentru cât de bine ai citit, am să te rog să adresezi tu la final un gând copiilor care ne-au urmărit. Îi susțin copii care iubesc și le urez să mai departe. Multe, la fel și vouă, vor citiți cât mai multe cărți ca să descoperiți lumea minunată și lumea mare în care